Absolvenții Liceului de Artă Margareta Sterian au susținut la începutul săptămânii examenele de final în fața comisiilor formate din profesori ai instituției de învățământ. Ieri, lucrările de diplomă au fost expuse la galeriile de artă din municipiu pentru a putea fi admirate de public. Pe simeze sunt toate lucrările prezentate la examen. O compoziție cu personaje, dinamică, armonie de ochi în centru, cu o nuanță de roz ca să pot să închid lucrarea. Tema, v-am spus, sistemul și universul. Mi-a plăcut foarte mult această temă și chiar mă bucur că am reușit să fac acest rezultat. Am realizat o lucrare pe tema naturii statice. Am inspirat din operele flamande. Am încercat oarecum să realizez o lucrare bine conturată, să spunem, și niște obiecte bine definite. După cum vedeți, în prim plan am adăugat obiectele mai mici, de dimensiuni mai mici, iar în planul secund, obiectele de dimensiuni mai mari. La mea am încercat să inserez diferite elemente într-un cadru compozițional divers, să găsesc unitate lucrării și echilibru prin diferite contraste și armonii. Sentimentele diferă de la privitor la privitor, ca să zic așa, adică fiecare privitor are un sentiment diferit când privește lucrarea. Asta am încercat să redau. Dacă aș da un titlu lucrării, aș da haos controlat. Da. Tema a plecat de la dorința creierii unui spațiu expozițional diferit de cele deja existente în Buzău. Este oarecum vitreg accesului pietonal, este vis-a-vis de cartierul Orizont, însă l-am conceput cu gândul de a vizitatorii de a-și putea petrece întreaga zi în acest spațiu. De aceea avem expozițiile, însă are și diferite facilități. Sunt aici prezente două secții, secția de arhitectură și secția de arte plastice, care are două grupe. Grupa de pictură de șevalet, condusă de domnul profesor Mihal Cearăzvan, și pictură monumentală sau artă monumentală, condusă de subsemnat. Vernisajul expoziției a avut loc ieri în prezența mai multor oficialități locale. Extraordinar este faptul că ne-am întâlnit astăzi aici și că putem să trăim aceste emoții. Nu vreau decât să vă felicit, dragi absolvenți, pentru tot ceea ce ați făcut în anii pe care i-ați trăit în această unitate de învățământ de prestigiu. Lucrările vor rămâne în proprietatea Liceului de Artă, iar o parte dintre ele vor înfrumuseța holurile instituției de învățământ. Din aceste lucrări voi avea parte să am lucrarea în cabinet. Asta înseamnă că nu numai pe holuri o să văd și o să-mi amintesc de voi, de această promoție, ci de fiecare dată când o să intru în cabinet, o să-mi aduc aminte de voi. Prezentarea lucrării de diplomă nu are legătură cu examenul de bacalaureat, dar le poate fi de folos absolvenților care vor continua studiile în cadrul universităților de specialitate. Expoziția de la galeriile de artă va fi deschisă publicului până pe data de 6 iunie.